Bună ziua! Vom încerca să rezolvăm simularea admiterii la Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca, Facultatea de Automatică și Calculatoare, cele două secții, automatică și calculatoare. Simularea a fost în data de 10 mai, dată care odinioară era ziua națională a țării noastre. Primul subiect: o funcție definită pe mulțimea numerelor reale, cu întrebarea câte asimptote are mizeria de funcție. Bineînțeles că va trebui să calculăm limita la infinit și la minus infinit. Pentru asta am dat factor comun forțat pe x pătrat de sub radicalul de la numitor, obținând așa ceva. L-am și scos de sub radical, deci a venit modul de x pe care l-am explicitat aici. Și acum, limita la infinit va fi 1, ușor de rezolvat, se dă factor comun x și de la numărător, eventual se simplifică și rămâne 1. Iar la minus infinit, minus 1. Pentru că la minus infinit funcția arată așa. Este minus x radical din 1 plus 1 pe x pătrat la numitor. Deci va rămâne 1 pe minus 1, deci minus 1. Răspuns: două bucăți asimptote. Problema 2. Cât este astfel încât aceeași funcție să fie crescătoare? Bineînțeles că funcția este crescătoare dacă derivata ei este pozitivă. Derivând-o, numitorul ar fi tot timpul pozitiv. Trebuie și numărătorul să fie de asemenea pozitiv în această situație. Lucru care se întâmplă dacă A-ul este 0. Dacă A nu este 0, atunci sunt valori ale lui x pentru care numărătorul este negativ. Numai un pic, că nu știu ce am făcut pe aici. Așa ceva. Deci, dacă A-ul n-ar fi nul, să-l anuleze pe acest x, funcția noastră sau derivata funcției ar lua și valori negative. De aceea, A-ul trebuie să fie nul pentru a rămâne doar 1 la numărător. Întrebarea fiind f să fie crescătoare oricare ar fi x. Bun, câte submulțimi nevide are această mulțime, submulțimi în care produsul elementelor să fie divizibil cu 10? Păi, ca produsul elementelor să fie divizibil cu 10, submulțimea respectivă trebuie să conțină pe 5 și încă cel puțin un număr par. Un număr par ales din 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 și 9. 8 bucăți. Câte submulțimi cu cel puțin un număr par avem acolo? Păi, din toate submulțimile le vom scădea pe cele care au doar numere impare. Această mulțime are 2 la puterea 8 minus 1 submulțimi nevide, una fiind mulțimea vidă. Ei, dar submulțimi doar cu numere impare, păi am alege numerele impare, adică 1, 3, 7 și 9, sunt 4 bucăți. Câte submulțimi putem forma din aceste 4 elemente? Bineînțeles, 2 la a 4-a minus 1. Submulțimi nevide. Deci, răspunsul va fi 2 la a 8-a minus 2 la a 4-a submulțimi cu cel puțin un număr par. În total, 240. Tangentă de x egal cu 3, cât este cosinus? Ăsta este de-a dreptul banal. Sin de x pe cos de x e 3. Deci sinus de x este 3 ori cosinus de x și înlocuind în formula fundamentală se află cosinus. Cred că întrebarea era chiar cos pătrat de x. Cos pătrat de x. Cât este? Deci nu trebuie să ne batem capul prea mult cu cadrane și mai știu eu ce pe acolo.
Așa, mai departe, problema numărul 5, integrală de la 0 la 1 din x supra 1 plus x la a patra, evident banală, se face substituția x pătrat egal cu t. Problema 6, cât este determinantul acestei matrice, n-aș fi pierdut vremea cu el, nici n-am pierdut prea mult, nici măcar nu l-aș fi scris, dacă nu ne-ar fi trebuit mai departe. La problema 7, pentru aceeași matrice, întrebarea este câte soluții ar avea ecuația matricială x pătrat egal cu a, unde x este o matrice de 2 pe 2 cu elemente numere reale. Bineînțeles, x pătrat egal cu a, asta înseamnă că determinantul lui x pătrat este determinantul lui a, dar folosind formula sau proprietatea determinanților, și anume determinantul lui x la n este determinantul lui x totul la n, obținem că pătratul determinantului ar fi minus 4, pentru că spuneam determinantul lui a este minus 4. Ei, așa ceva nu are soluții în mulțimea numerelor reale. Următoarea întrebare, câte soluții ar avea ecuația în mulțimea numerelor complexe? Aici avem soluții, însă avem un pic și de lucru. Am considerat pe x ca fiind a, b, c și d, iată-l pe x pătrat. Egalând acest x pătrat cu a, obținem aceste 4 ecuații. Din primele două, a pătrat minus d pătrat scăzându-le, este 0, de unde a minus d pe lângă a plus d este 0. Ultimele două nu ne lasă să le egalăm cu 0 pe a plus d, pentru că dacă a plus d ar fi 0, atunci b pe lângă a plus d n-ar mai fi 2. Observăm că aici, numai un picuț. Nu asta trebuia să fac, trebuia să subliniez pur și simplu. Această cantitate trebuie să fie 2, deci b pe lângă a plus d este 2, din egalarea lui x pătrat cu a. Deci a plus d nu poate fi 0, înseamnă că singura variantă este a minus d să fie 0, de unde a este d. Și întorcându-ne cu a egal cu d la aceste două ecuații, înseamnă că 2ab egal cu 2 și 2ac este 2. De unde b egal cu c egal cu 1 supra a. Prin urmare, matricea noastră este de forma aceasta. A-ul și D-ul sunt egale, iar B și C este 1 supra A. Acum însă nu s-a terminat, nu avem chiar o infinitate de posibilități aici. Noi știm că A pătrat plus BC este 0, este acest colț al matricei. Înseamnă că A pătrat plus 1 pe A ori 1 pe A, ăsta este B și C, aceste două lucruri, A pătrat plus 1 pe A pătrat este 0, de unde A la A patra este minus 1. A la A patra egal cu I pătrat în această situație, nu minus 1 este I pătrat, de unde A pătrat este I sau minus I. Avem așadar 4 soluții, eventual aflate cu trigonometria, acele 4 soluții. Cât la pătrat este I? Nu e o problemă grea. Nu ne interesează însă care sunt ele, ci câte sunt. 4. Următoarea problemă, de asemenea banală, A plus B egal cu 1, A pătrat plus B pătrat egal cu minus 1. Ridicând la pătrat prima relație și înlocuind pe A pătrat plus B pătrat egal cu minus 1, îl obținem pe A ori B. Am insistat pentru că ne va trebui mai departe. Iată cum o rezolvăm pe următoarea. A la 2025 plus B la 2025 cât este? Păi, dacă A plus B este 1 și A ori B egal cu 1, putem forma o ecuație folosindu-ne de relațiile lui Viet. Aici nu avem altceva decât relațiile domnului Viet. Așadar, A și B ar putea fi considerate soluții ale acestei ecuații. Reamintim, formarea unei ecuații de gradul 2 cu soluțiile A și B se face în felul următor. X pătrat minus suma soluțiilor ori X plus
produsul soluțiilor. Suma și produsul fiind 1, avem așadar x pătrat minus x plus 1 egal cu 0. Bineînțeles că aflăm delta care e radical din care e minus 3, pardon, și atunci aceste soluții. Aceste soluții care sub forma algebrică arată așa, dar nu avem nicio șansă sau șanse foarte mici să le ridicăm la puterea 2025. Ar trebui să vedem din cât în cât se va repeta, se vor repeta probabil la puterea 6-a, va fi 1 această mizerie, dar odată scrise sub formă trigonometrică, avem posibilitatea de a le ridica la 2025 mult mai ușor. Prin urmare, o soluție este cos de pi pe 3 plus i sin de pi pe 3, iar cealaltă cos de 5 pi pe 3 plus i sinus de 5 pi pe 3. Scrise sub formă trigonometrică. Nu insist cum facem lucrul ăsta, asta e o lecție foarte interesantă. Unii preferă cu tangente, alții preferă cu cercul trigonometric. Noi ne numărăm printre cei din urmă. În fine, deci, având soluțiile astea, apoi, folosindu-ne de faptul că cosinus de alfa plus i sin de alfa totul la n este cos de n alfa plus i sinus de n alfa, iată valoarea expresiei noastre. Bineînțeles, nu avem decât să identificăm unde este 2025 pi pe 3 și este exact pi-ul. Nu? Am împărțit la 6 pe 2025 și ne interesează restul lui, pentru că pi pe 3 sunt 6 într-un cerc, se repetă din 6 în 6 multiplii lui pi pe 3. Deci avem ambele echivalente cu pi, așadar aveam 2 cosinus de pi plus 2 ori i sinus de pi, bineînțeles, minus 2. Problema 11, sub nivelul mării de asemenea, m este număr real și cosinus de 2x minus 2 cosinus de x egal cu m. O ecuație. Dacă x este pi, cât este m? Nu insistăm. Mulțimea valorilor lui m pentru care ecuația are soluții. Aici ne-am folosit de analiză pentru prima dată. Nu știu dacă am mai avut analiză până acum. În fine, am și uitat dacă am folosit analiza sau nu până acum. Dar aici o vom folosi. Iată ecuația noastră. Cosinus de 2x minus 2 cosinus de x. Bineînțeles că am scris cos de 2x ca fiind 2 cos pătrat de x minus 1 și ecuația devine așa ceva. F de x va fi cantitatea din partea stângă. Întrebarea este cât este m astfel încât f de x să poată fi egal cu m până la urmă. Deci ca să aibă soluție, f de x trebuie să fie egal cu m. Cât este m? Și ce am făcut? Am derivat-o. Vrem să vedem imaginea funcției f. Deci, funcția are niște valori. Aceste valori ale funcției formează imaginea ei. Imaginea este egală cu m dacă m aparține acelei imagini. Deci, pe noi ne interesează pur și simplu imaginea lui m. Dacă m este în afara imaginii funcției, adică în afara rezultatelor funcției, atunci ecuația asta nu are soluții. De exemplu, dacă f ar lua valori doar pozitive, f de x egal cu minus 7, evident că nu are soluții. De aceea ne interesează care sunt valorile lui f. Și bineînțeles, pentru asta vom face un tabel de variație, iată-l aici, am derivat, am egalat derivata cu 0, derivata se scrie frumos, este un produs, 2 sinus de x pe lângă 1 minus cos de x, egalând cu 0 pe rând cei doi termeni, cei doi factori, adică 2 sin de x și 1 minus 2 cosinus de x, aflăm aceste valori ale x-ului. Bineînțeles că ne interesează doar într-o perioadă a funcției, adică între 0 și 2pi. De acolo încolo lucrurile sunt exact la fel. Sin și cos fiind funcții periodice, avem o repetare a acestei imagini a funcției f. Deci, într-un singur cerc. Iată tabelul de variație aici, din care obținem că valoarea minimă a funcției este
minus 3 supra 2, iar valoarea maximă este 3. Așadar, pentru a avea soluții f de x egal cu m, trebuie ca m să fie între aceste două valori, inclusiv ele. Nu ne spune câte soluții să aibă. Bun. Mergem mai departe. Problema 13 nu era chiar cu ghinion. Nu-i complicată. Ne dau două puncte. Cât este m, astfel încât dreapta AB și o dreaptă D, pe care de asemenea ne-o dă sub această formă, să coincidă. Bineînțeles că am aflat ecuația dreptei AB. Sunt mai multe variante de a o afla, fie cu determinant, fie cu sistem de ecuații, fie cu această formulă directă care mie nu-mi place, de aceea am scris-o. Nu-mi place absolut deloc, dar este foarte practică dacă o știi. Și aflăm AB ca fiind y egal cu minus x plus 1. Ei, minus x plus 1 trebuie să coincidă cu y egal cu mx plus 1, de unde m este exact minus 1. Apoi, dacă AB este perpendiculară pe D, atunci abscisa lui C este. Cine era C? C era dreapta D intersectată cu o X. Pentru asta ne trebuie, bineînțeles, ca să aflăm intersecția dreptei D cu o X, ne trebuie ecuația lui D. Și apoi îl vom afla pe C. Ca să aflăm ecuația lui D, noi știm un lucru, că AB e perpendiculară pe D. Cine este AB? Păi iată, o avem de adineauri, asta e ecuația lui AB, y egal cu minus x plus 1, și ea este perpendiculară, uite că le-am scris aici, y egal cu minus x plus 1, trebuie să fie perpendiculară pe y egal mx plus 1. Ele sunt perpendiculare dacă produsul pantelor lor este minus 1, de unde m egal cu 1. Prin urmare, dreapta D, dacă m este 1, va fi y egal cu x plus 1. Intersecția lui D cu axa OX, nu avem decât să anulăm y-ul, toate punctele de pe OX având y-ul nul, deci y egal cu 0 și x-ul se află ca fiind minus 1. Deci abscisa lui C este tocmai minus 1. Problema 15 este o problemă foarte interesantă, problema 15. Ea ne plimbă pe la numere complexe. Hai să vedem ce avem aici. Dacă m este 1 plus radical din 2, cât este unghiul ACB? Păi dacă m este 1 plus radical din 2, atunci y egal cu 1 plus radical din 2x plus 1 va fi ecuația dreptei D. C-ul, spunea în enunț, este D intersectat cu OX. Având ecuația dreptei, intersecția cu OX se află destul de ușor. Îi dăm lui y valoarea 0 și îl aflăm pe x ca fiind minus 1 supra 1 plus radical din 2. Raționalizând, avem 1 minus radical din 2 și 0. Punctul C, acest punct de aici. Punctul C. Are aceste coordonate. Minus 1, 1 minus radical din 2 și 0. Cât este acest unghi roșu? Asta e întrebarea. Cât este unghiul roșu? Lungimea segmentului CO este radical din 2 minus 1. 1 minus radical din 2 este un număr negativ, este minus 0,41. Minusul ne dă doar sensul în care se află C, sau poziția lui C față de origine este spre stânga. Dar lungimea segmentului este valoarea absolută a acestei operații. Așadar, radical din 2 minus 1 este lungimea acestui segment. Iată, am construit aici un triunghi, exact același lucru ca și triunghiul COB. Aici este C, aici este O, ăsta e O-ul, și B-ul este sus. Lungimea lui CO radical din 2 minus 1 este exact același triunghi. Lungimea lui BO este 1, pentru că B are coordonatele 0 și 1. Prin urmare,
acest punct va avea coordonatele radical din 2 minus 1 și 1. Întrebarea este cât este acest unghi. Păi, acest punct corespunde unui număr complex. Noi știm că numerele complexe se pot reprezenta grafic. Un număr complex de forma z egal cu x plus y poate fi reprezentat printr-un punct având coordonatele x și y. Deci, radical din 2 minus 1 și 1, privindu-le ca fiind componente a unui număr complex, înseamnă că numărul nostru este acesta. Z egal cu radical din 2 minus 1 plus 1 ori i. Și ne interesează acest unghi. Acest unghi alfa. Cum aflăm acest unghi alfa? Din forma trigonometrică a numărului z. Z este întotdeauna modulul lui, sau R, pe lângă cos alfa plus i sin alfa. R-ul este acest segment. Nu ne interesează însă prea mult. Ei, noi nu putem afla unghiul, se poate încerca să aflăm unghiul alfa direct din Z, dar nu vom putea să-l aflăm. Apar acolo niște valori care nu sunt pentru niște unghiuri remarcabile. Și de aceea am ridicat la pătrat. Ridicând la pătrat acest număr complex, iată-l, z pătrat calculat aici, este exact așa ceva. L-am ridicat la pătrat, efectiv. Totul la pătrat și algebric am calculat. Iată-l ce avem. Număr care se poate scrie foarte ușor sub formă trigonometrică. Am dat pe radical din 2 factor comun, aici, și obținem că z este 2 radical din 2 pe lângă radical din 2 minus 1, ori minus 1 pe radical din 2 plus i ori 1 pe radical din 2. Așadar, unghiul corespunzător acestui număr complex este unghiul care are cosinusul, acesta este cosinusul, minus 1 pe radical din 2, iar sinusul 1 pe radical din 2. Folosindu-ne, bineînțeles, de cercul trigonometric, putem afla acest unghi. Nu-i nimic altceva, iată, deci cosinusul acestui unghi care ne interesa pe noi este minus 1 pe radical din 2. Sinusul 1 pe radical din 2. Înseamnă că unghiul este 3 pi pe 4. Dar unghiul nostru era pentru pătratul lui z. Pătratul lui z are drept unghi pe 2 ori unghiul corespunzător lui z. Argumentul lui z pătrat este de 2 ori argumentul lui z. Deci, noi practic l-am aflat pe 2 alfa. 2 alfa e 3 pi pe 4, de unde alfa este 3 pi pe 8. Foarte interesantă problemă. Foarte interesantă. Nu știu câți au făcut-o. O cincime au nimerit-o, în mod normal, pentru că avem șanse 1/5 să nimerim răspunsurile. Dacă suntem atenți, mai eliminăm din ele. Ne dăm seama că unghiul ăsta este mai mare de 45 de grade, deci mai eliminăm și varianta pi pe 4, care era printre variante. În fine, mergem mai departe. Problema 16, nu avem ce discuta aici. Problema 17, destul de dură. Ne-am ocupat întâi de ceea ce era în partea fracționară. Întrebarea era cât este limită când n tinde la infinit din parte fracționară din n pe lângă 1 plus n, totul la 3 pe 2. Ei, am luat cantitatea din parte fracționară, am scris-o cu ajutorul radicalului și iată la ce am ajuns. Nu mai prezint toate socotelile, ele se văd aici, sunt imediate. Bun, și atunci problema noastră devine așa ceva. Partea fracționară a acestui balaur este de fapt partea fracționară a ăstuia. Și noi știm că partea fracționară a unui număr x este x minus partea lui întreagă.
Acum, întrebarea este, care este această parte întreagă? Partea întreagă a acestui număr, cât e ea? Verificăm ușor, am spus. Într-adevăr, nu e foarte greu, vom vedea imediat cum. Faptul că acest număr este între n plus 1 și n plus 2. Că e mai mare decât n plus 1 este evident. Este n plus 1 mulțit cu o cantitate negativă, cu o cantitate pozitivă, radicalul fiind tot timpul pozitiv. A doua inegalitate, acestea sunt două numere pozitive, ridicând la pătrat inegalitatea se rămâne pe loc și se verifică ușor că termenul din stânga este mai mic decât termenul din dreapta, deci nu e complicat de verificat. Prin urmare, partea întreagă a acestui număr este întregul mai mic. N plus 1 și n plus 2 sunt două numere întregi consecutive. Partea întreagă a unui număr situat între ele este numărul mai mic, și anume n plus 1. Și astfel, limita devine, în loc de această parte întreagă, avem n plus 1, radical din 1 plus 1 pe n, minus n plus 1. L-am dat pe n plus 1 factor comun, am aplicat L'Hopital, limita este o doime. Iată, deci limită din așa ceva. Nu este greu. Ne întreabă f de e pentru această funcție. Nu discutăm. Panta tangentei la grafic. Iarăși, nu discutăm. De-a dreptul banal. Numărul punctelor de extrem pentru funcția asta. Numărul punctelor de extrem. Aceasta este funcția. Derivata ei, logaritm natural din x supra 1 plus logaritm natural din x la pătrat. Numitorul este întotdeauna pozitiv, numărătorul are rădăcina 1, iată tabelul de variații. Unu pe e, interval deschis, infinit, nu avem treabă pe acolo, are un singur punct de minim. Ei, această problemă era la prima vedere destul de complicată dacă n-am fi observat că integrala poate fi scrisă ca un produs dintre x supra 1 plus logaritm din x și logaritm din x supra 1 plus logaritm din x, totul la pătrat. Care nu-i nimic altceva decât funcția f din enunț și derivata acesteia, pe care am obținut-o prin calcul la punctul anterior. Așadar, integrala noastră, vedeți, asta, este, dar cu puterea întâi, la numitor, uite, asta e mai deștept decât mine de 10 ori. Crede că vreau să fac lucruri interesante pe care eu nu le-aș face niciodată. Mi-ar fi plăcut să pot să fac de-alea benzi desenate cu asemenea comentarii, dar talentul nostru la desen este mai mult decât negativ. Adică să nu înțelegeți prin asta că e pozitiv. În fine, ziceam f de x ori f' de x, asta este integrala. Adică f pătrat de x supra 2. Iată aici. 2 ori f de x ori f'. Asta este derivata lui f pătrat. 1 pe 2 cu care am făcut reducerea lui 2. 1 pe 2 integral din f pătrat de x. De la 1 la e se înlocuiește și obținem acest rezultat. Problema 22, asta este cea care ne place nouă, și anume lucrurile simple, dar interesante pe undeva. Acea integrală de la 0 la x poate fi scrisă ca fiind f mare de x minus f mare de 0, unde f de x, f mare de x, este o primitivă a funcției 1 supra
1 plus e la x. Și atunci, aplicând direct regula lui L'Hopital, avem f mare de x derivat minus f de 0 derivat supra x derivat. Se derivează numărătorul și numitorul. Derivarea numărătorului este f mare de x derivat, adică f mic de x. Pentru că f de 0 e un număr, derivat este nul. Deci rămâne f mare de x derivat. Dar f mare fiind o primitivă a lui f, înseamnă că derivarea lui f mare este 1 supra 1 plus e la x. Iar x derivat este 1, înseamnă că avem limită din mizeria asta. O doime. Problema 23, p egal cu x la 3a plus ax plus b, are rădăcina 1 plus i. Nici n-am vrut să mă uit la ea. Dacă o are pe 1 plus i, atunci are și pe 1 minus i, deci se va divide cu x minus x1 pe lângă x minus x2, unde x1 și x2 sunt cele două rădăcini. Produsul acesta este x pătrat minus 2x plus 2. Dacă p este divizibil cu așa ceva, nu avem decât să împărțim pe p la acest polinom de gradul 2 și să punem condiția ca restul obținut să fie nul. Restul să fie 0. Și din restul egal cu 0, care în mod normal e un polinom de gradul 1, îl vom obține pe a și pe b. Nu ne mai ocupăm chiar de astea simple. Problema 24, aici am niște dubii dacă am făcut bine problema asta. Eu cred că da, totuși, dar n-aș băga mâna în foc. X compus cu y egal cu x pătrat plus y pătrat plus a, totul sub un radical. Știm că este lege de compoziție. Lucrul ăsta va juca un rol esențial pe parcursul problemei, pe mulțimea m, între 2 și infinit. Întrebarea este, ce valori poate lua a? Pentru a fi o lege de compoziție, bineînțeles. Și am pornit, știm că x este mai mare ca 2, y de asemenea mai mare sau egal cu 2 și ajungem că x pătrat plus y pătrat plus a este mai mare decât 8 plus a. Le-am adunat pe astea două, sunt mai mari ca 8, am adunat un a și iată la ce am ajuns. Dar pe de altă parte, x pătrat plus y pătrat plus a sub radical reprezintă exact x compus cu y, despre care știm că e lege de compoziție, deci este mai mare sau egal ca 2. Deci, radical din 8 plus a trebuie să fie mai mare sau egal ca 2. De unde 8 plus a mai mare sau egal ca 4? Deci a mai mare sau egal ca minus 4. Întrebarea 25. Cât este a astfel încât legea să aibă element neutru? Să nu uităm, rămânem în condițiile problemei, adică operația este lege de compoziție. Deci, a este mai mare sau egal ca minus 4, pentru moment. Legea are element neutru, iată, scrierea elementului neutru, x compus cu e egal cu x, și ajungem că acest e pătrat este minus a. De unde e egal cu plus sau minus radical din minus a. Dar, cum elementul neutru este și el mai mare ca 2, nu poate conveni condiția cu minus, deci e-ul este radical din minus a. Și mai mult, el trebuie să fie mai mare sau egal ca 2. Asta înseamnă că radical din minus a mai mare sau egal ca 2. De unde a mai mic sau egal ca minus 4? Ținând cont însă de faptul că avem parte stabilă, asta înseamnă a mai mare sau egal ca minus 4. Deci a egal cu minus 4 ar fi, după părerea mea, ziceam, sper că n-am greșit prea multe lucruri pe aici, ar fi soluția pentru care admite element neutru. 26. Cât este a, astfel încât ecuația x compus cu x egal cu x să aibă soluție în intervalul 2 infinit. Am pornit cu ecuația, am obținut că x pătrat egal cu minus a.
Dar x pătrat este mai mare sau egal ca 4. Deci, minus a trebuie să fie mai mare sau egal ca 4. De ce x pătrat mai mare sau egal ca minus 4? Ca 4? Pentru că x-ul este în intervalul 2 infinit. Și atunci pătratul lui este mai mare sau egal ca 4. Așadar, ca să avem soluție, minus a trebuie să fie mai mare sau egal ca 4, de unde a mai mic decât minus 4. Era această variantă printre soluții, însă, mare grijă, enunțul problemei ne spune că operația este o lege de compoziție și am obținut că a mai mare sau egal ca minus 4. Deci, a-ul nu poate fi decât minus 4. Problema 27. Aici avem treabă serioasă. Iată ce limită avem de calculat. Această limită se poate calcula foarte simplu, adică în 3 rânduri maxim, cu una dintre proprietățile din culegerea scoasă de Politehnica din Cluj, din culegerea lor. Și anume, la finalul capitolului cu probleme de integrare sau capitolului de analiză, la final, acolo sunt câteva probleme propuse spre rezolvare, dar a căror soluții le considerăm a fi utile. Exact așa este enunțul. Următoarele probleme pot fi considerate utile, mi se pare că așa era, în rezolvarea altora. Acolo este una care va conduce la o rezolvare foarte simplă a acesteia. Bineînțeles că noi nu ne umplem memoria cu astfel de rezultate utile, am pornit la drum într-un alt mod. Dar, încă o dată, cercetați acolo și rezolvați rapid problema, dacă vă plac rezolvările alea. Însă aici este o altă variantă care, recunosc, în condiții de examen este destul de complicat de făcut. Nu imposibil, dar destul de complicat, mai ales că era la problema 27 în testul ăsta, deci ajunge aici destul de obosit. Bun. I este integrala de la numărător, J este integrala de la numitor. Am făcut substituția 2x egal cu u și am ajuns că numărătorul arată așa. Adică 1 supra 2 la puterea n plus 2 ori integrală de la 0 la 4 din x la n plus 1 ori sinus de x. Ăsta este numărătorul. Foarte asemănător cu numitorul. Diferența între ele este, sau dintre integralele lor, că aici avem 4 în loc de 2 și n plus 1 în loc de n. Bun, haideți să vedem cum aflăm limita integralei de la numitor. După ce am făcut asta, m-am mutat la numitor. Și aici am integrat prin părți, de 2 ori prin părți, pentru a afla o relație de recurență între Jn, integrala noastră, și Jn plus 2. Iată relația de recurență. A-ul este această cantitate, aici n-am mai scris-o. Trecând la limită în relația de recurență, Jn și Jn plus 2 au aceeași limită. Lucru util. Am trecut pe acest L cu coeficientul lui în partea stângă, am împărțit la el, la coeficientul lui, l-am dat factor comun pe Jn, bineînțeles, iată-l aici, am notat cu L indice J limita lui Jn, care e aceeași cu limita lui Jn plus 2. Vedeți? Deci această limită și această limită este aceeași, L indice J, limita integralei J. L-am dat factor comun pe Lj. 1 de aici plus acest coeficient egal cu tot ceea ce urma aici. Iată-l scris frumos. De unde
egal cu toată tărășenia asta. Adică cantitatea de aici l-am dat pe 2 la n plus 1 și pe n plus 1 factor comun de aici, am adus la același numitor, se socotește, n-am pus toate calculele, se socotește și împărțim la ăsta, de aceea va fi n plus 1 ori n plus 2 la numărător și la numitor n plus 1 ori n plus 2 plus 1. Iată-le. Deci ăsta este LJ. Și acum, limita ăsteia, bineînțeles, măcar o parte din ea, avem aici un 0, avem aici un 1, așa că limita lui LJ este limită când n tinde la infinit din 2 la n plus 1 ori sin de 2 supra n plus 1. Am calculat limita acestui balaur. Nu-i greu. Și acum observăm că I poate fi calculată în mod analog cu J, cu modificările. În loc de 2 avem 4, iată, și în loc de n avem n plus 1. În rest, integrala asta este aceeași cu I. Deci, limita lui I este 1 supra 2 la n plus 2 ori, și aici avem exact cantitatea de aici, de la J, în care 2-ul a devenit 4 și n-ul a devenit n plus 1. Ia tot. Asta este. Și atunci, limita inițială va fi limita lui I supra limita lui J. Aici este. Limita lui I, asta. Ori răsturnatul limitei lui J, asta. Facem simplificările de rigoare. De aici e ușor. Vedeți? 4 la n plus 2 se simplifică cu 2 la n plus 2 și cu 2 la n plus 1. N plus 1 supra n plus 2 tinde la 1. Le-am grupat un pic. Rămâne 2 sinus de 4 supra sinus de 2. Dar sinus de 4 este 2 sin de 2 cos de 2. Se simplifică sinus de 2 și rămâne 4 cosinus de 2. Asta a fost mizeria. Dură, într-adevăr. Problema 28. Xn este unica soluție pozitivă a acestei ecuații. Cât este x20? Nu insistăm. Limită n tinde la infinit din xn minus radical din xn. Aici avem ceva treabă. Încă o dată, xn fiind soluția ăsteia, l-am înlocuit pe xn aici, am înmulțit pe diagonală și iată la ce am ajuns. Xn pătrat plus xn egal cu n. Trecând la limită, avem l pătrat plus l, limita lui xn, egal cu infinit. L pe lângă l plus 1 este infinit, deci limita este infinit. Pe de altă parte, radical din n, am aplicat un radical acesteia și obținem radical din n egal cu radical din x pătrat, xn pătrat plus xn. Și atunci l-am înlocuit pe radical din n în limita noastră cu acest radical. Ia cătăl. Și avem limită n tinde la infinit din xn minus radical din xn pătrat plus xn. Am raționalizat. Iată la ce am ajuns. 1 pe xn, bineînțeles, tinde la 0, asta din cauza că limita lui xn este infinit. Am văzut aici. Se simplifică xn cu xn, după ce dăm factor comun aici. La numitor am dat factor comun, evident. Și rămâne minus 1 la numărător și aici un 1 plus 1, adică 2. Minus 1 supra 2. Problema 30, un ștors cezaro din prima, îi aplicăm și avem limită
din 1 supra xn plus 1 supra radical din n plus 1 minus radical din n. Amplificăm cu conjugata numitorului, bineînțeles. Iată-l. Și ajungem la așa ceva. Aici facem un artificiu. Îi adăugăm lui xn plus 1 pe minus radical din n plus 1 și bineînțeles că îl și scădem pe ăla pe care l-am adunat. Sau am scăzut un radical din n plus 1 mai corect și l-am și adunat. De ce? Ca să ne întoarcem la asta. Vedeți? xn plus 1 minus radical din xn plus 1 are aceeași limită și anume minus 1 pe 2. Iată ce artificiu am făcut aici. Deci asta va tinde la minus 1 pe 2 din exemplu 29. Și atunci limita noastră devine așa ceva. De aici este ușor. Asta a fost simularea. Sper că n-am greșit mai mult de vreo 3-4 bucăți. Deci, măcar un 7 să luăm și noi. Mulțumesc, succes și nu uitați, până la admitere mai sunt vreo 2 luni. Spor la treabă!